5 sfaturi pentru a mânca sănătos în timpul pandemiei, partea 1. Bună tuturor! În acest video o să-ți prezint 5 modalități prin care, dacă le bifezi, o să ai o viață mai sănătoasă începând chiar de acum din pandemie. 1. Mănâncă multe fructe și legume. Fructele și legumele sunt printre cele mai importante alimente pentru furnizarea de vitamine, minerale și fibre. Ar trebui să ne propunem să mâncăm cel puțin 5 porții, aproximativ 400 de grame, de fructe și legume în fiecare zi. Versiunile congelate, conservate, uscate sunt și ele o variantă bună. 2. Alege cerealele integrale. Cerealele integrale mențin cea mai mare parte a structurii cerealelor, păstrând straturi care dețin vitaminele, mineralele și fibrele. În plus, cerealele integrale oferă și o sursă importantă de carbohidrați care ne oferă energie și ne pot ajuta să ne simțim mai plini pentru perioade mai lungi. 3. Înlocuiți grăsimile saturate cu grăsimi nesaturate. Schimbarea grăsimilor saturate cu grăsimi nesaturate poate ajuta la scăderea nivelului nostru de colesterol și la reducerea riscului de boli de inimă. Putem face acest lucru prin reducerea consumului de alimente, precum carnea grasă, produsele lactate bogate în grăsimi și uleiurile tropicale. Adăugarea de alimente precum nuci, pește gras și uleiuri vegetale, cum ar fi uleiul de măsline și de rapiță, sunt o variantă mult mai sănătoasă. 4. Limitați alimentele și băuturile bogate în grăsimi, zahăr și sare. Alimentele și băuturile bogate în grăsimi, zahăr și sare ne pot determina să consumăm mai multe calorii decât avem nevoie. Deoarece aceste alimente oferă adesea puține beneficii nutriționale, cum ar fi prăjiturile, chipsurile de cartofi, ciocolata și băuturile dulci, nu sunt necesare pentru o dietă sănătoasă și trebuie savurate doar în cantități mici și consumate ocazional. 5. Controlați dimensiunile porțiilor. Poate fi dificil să obțineți dimensiunea corectă a porțiilor. Înțelegerea cum arată porția potrivită ne poate ajuta să menținem echilibrul energetic și să evităm subalimentarea sau supraalimentarea. Nu toate alimentele au aceeași dimensiune ale porțiilor. Însă, în general, am putea să spunem că ce încape într-o mână este porție bună. Pentru rețete cât mai sănătoase, poți accesa link-urile din descrierea de mai jos. Mulțumesc că ai urmărit acest video. Aștept cu nerăbdare să ne auzim și data viitoare. Până atunci, să ai o zi bună!